Am impresia că și dumneata merge în aceeași direcție. Da. Ai idee unde duce drumul ăsta? Firește. Altfel nu porneam. Și ai de gând să mergi chiar până la capăt? Te cred. Da. Sper să treacă vreo mașină? Pe aici nu prea trec mașini. Nici căruțe. Știu că nu trec. Cu groaza asta de bagaje vrei să faci tot drumul pe jos? Mi-am luat câteva lucruri trebuincioase. Mă rog. Treaba dumitale, nu mă amestec. Eu, după cum vezi, sunt mai lejer. Deși pentru mine drumul ăsta e un fleac. Am condiție fizică. Da, ești voinic. N-aș vrea să te jignesc. Cum s-ar spune, suntem doar tovarăși de drum. Dar așa, Pirpiriu, cum te văd, mă rog, nu-mi place să mă amestec în viața altora. Faci cum crezi. N-ai o alură atletică. N-am. E de mers, nu glumă. Te văd foarte îngrijorat de soarta mea. N-am vrut să te jignesc. De altfel, nici nu te cunosc. Te văd pentru prima oară. Află că nu ți bine rucsacul. La un moment dat au să te jeneze curelele. Au să-ți intre în carne. Te previn cu totul dezinteresat. Mulțumesc. Dumneata cunoști bine drumul ăsta? N-am mai fost niciodată pe aici. Nici eu. Dar pot să spun că îl cunosc ca în palmă. După vreo hartă ceva? Nu. Am eu așa, o intuiție a drumurilor. Nu știu cum să-ți explic. Un fel de conștiință interioară a geografiei. Nu-i vorba de știință. Eram slab la geografie în școală. Cum să te fac să pricepi? Ai fost vreodată la Buenos Aires? Nu. Nici eu. Dar știu cum arată. Dacă m-aș duce acolo, m-aș descurca tot atât de bine ca în orașul meu natal. Și la Addis Abeba. Sau la Port Said. Sau la Alma Ata. Nu mai vorbesc de New York sau de San Francisco. Ai observat? Am o slăbiciune pentru orașele cu denumiri formate din două cuvinte. Înțelegi ce vreau să spun? Nu prea. Nu-ți reproșez. E și foarte greu să înțelegi un proces complicat care se petrece undeva în subconștientul altcuiva. În sfârșit, dacă mergi crispat, ai să obosești repede. Nu merg crispat. Așa mi s-a părut. În orice caz, să știi de la mine că numai mersul lejer este neobositor. Tot ce se poate. Cu pantofii ăștia nu ajungi departe. Trebuia să-ți pui ghete de basket. Sau pantofi de tenis. În fond, și ăsta e un fel de sport. Dumneata mergi ca turist? Nu. M-ai înțeles greșit. Merg cu un scop bine determinat. Dar după părerea mea, scopul nu scuză mijloacele. Vreau să ajung la capăt în stare bună, cum s-ar zice. Și eu vreau același lucru. Nu se cunoaște. N-ai ritmicitate în marș. Ai și început să gâfâi. Uite, dacă vrei să te cruți, ia-te după pasul meu. Fii atent. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Păi ce faci, domnule? Îmi răcesc gura degeaba? Și așa e destul praf pe drumul ăsta. Vrei să-l înghit eu pe tot? Nu te supăra, eu merg în ritmul meu. Sunt ceva mai greoi. Dumneata execuți un pas gimnastic, foarte elegant, foarte spectaculos, dar nu mi se potrivește. Mulțumesc pentru aprecieri. Degeaba încearcă omul să te învețe câte ceva. În definitiv, de ce să ne certăm? Eu nu îndrăznesc să-ți dau dumitale lecții. Asta ar fi chiar bună. Dumneata să-mi dai mie lecții. Asta ar fi chiar bună. Eu știu să merg, domnule. Uite, bat pasul ferm, apăsat viguros, talpa aderă perfect la teren. Pașii sunt egali, preciși, matematici. Greutatea corpului cade deopotrivă pe ambele picioare. Nu gâfâi, nu ezit, nu mă poticnesc. Sunt convins, de altfel ai și multă prestanță în mers. Te rog, fără ironii. Nici nu m-am gândit să fac ironii. Sunt absolut sincer. Cred că n-ai să te consideri ofensat dacă am să încerc să merg în stilul meu mai spectaculos, cum îi zici dumneata. La urma urmei, drumul e cât se poate de practicabil și aș vrea să și profit nițel, să-mi pun în mișcare mușchii, sângele, respirația. Nu te superi, nu? Nu. Atunci o iau înainte. Sper să ne mai întâlnim. La revedere. Și mai gândește-te la ce ți-am spus. Ciudat om. Are o condiție fizică excelentă, e foarte sigur pe sine și totuși ține să facă demonstrații gratuite. Dar cu rucsacul cam are dreptate. E destul de greu pentru un drum lung. Și ce căldură! A ajuns departe, nu se mai vede. Hei, domnule, ce-i cu dumneata? S-a întâmplat ceva? Un mic accident. Nu știu de unde naiba o fi răsărit copacul ăsta tocmai de-a curmezișul drumului. Pe semne că a fost furtuna azi noapte. M-am împiedicat și mi s-a rupt cămașa. Drept în față. Uite și dumneata. Da, neplăcută treabă. Neplăcută, zici? Mizerabilă. Ăsta nu e drum. E cursă cu obstacole. Te-am prevenit. Ce ai în rucsac? Niște schimburi, mâncare, câteva cărți? Cărți la drum? Ești formidabil, domnule. Doar n-ai să citești din mers. Bineînțeles că nu. Pentru popasuri și pentru când ajung. O cămașă pentru mine n-ai?
chiar dacă ai o să-mi fie prea mică. Eu sunt oricum mai solid. Am, ține aici. Așa, mulțumesc. Dar ce e asta? Dumneata porți cămăși atât de mari? Nu, îmi vine perfect. Foarte straniu. Atunci de ce mie mi-e prea mare? Nu pricep nici eu. Am senzația că te-ai făcut mai mic. Mă faci să râd. Ce prostie. Domnule, să știi că în orice caz nu mai ești ca la început. Ceva s-a petrecut cu dumneata. Nu, e limpede. Ești mai mic. Te rog să mă ierți. Dar asta e realitatea. Dacă dumneata ai halucinații, sau mai știu eu ce dracu, nu înseamnă că asta e realitatea. Ia stai, nițel. Ai mâncat ceva pe drum în lipsa mea? Nimic. Atunci de ce te-ai umflat așa? Nu mă simt umflat deloc. Totuși, nu erai dumneata mai mic decât mine? Ba da, tocmai mă miram și eu că acum e invers. Ce vrei să spui? Acum dumneata ești mai mic decât mine. Fiindcă te-ai umflat fără măsură. Dimpotrivă, te-ai micșorat dumneata. Ești stupid, domnule. Iartă-mă că ți-o spun de la obraz. Din punct de vedere logic, un om nu se poate micșora. Asta așa e. Ia-ți cămașa înapoi, că mi-e prea mare. Și ia aminte că drumul ăsta nu e o bagatelă. Ai văzut ce era să pățesc eu, care cât de cât am ceva experiență. Ca să nu mai vorbesc de condiția fizică. Cu felul dumitale de a merge, n-ai să ajungi la capăt în vecii vecilor. Te avertizez. Și acum, la drum. Ai văzut cum gâfâi? Dacă nu mă asculți, n-am ce-ți face. Domnule, dacă iar încep să mă dădăcești, să știi că o iau înainte. Nu mai să poți. Stai, domnule, ești nebun? Ia te uită cum merge. Hei, ce faci? Alo, stai mai încet! Dacă iar m-am împiedicat. De unde naiba a răsărit bolovanul ăsta? Hei, prietene! Ce mai vrei? M-am împiedicat! Întoarce-te puțin! Iar ai căzut. Domnule, dar de ce ești așa mic? E nemaipomenit. Cum de te-ai micșorat în halul ăsta? Ești nebun. Mai bine ajută-mă să mă ridic. Hopa sus. Dumnezeule, ce s-a întâmplat? Ce ai crescut în halul ăsta? Eu? Nu te vezi ce matahală ești? Cu dumneata nu-i lucru curat, pe cuvântul meu. Eu am rămas exact cum am fost. Nu vezi că înnoți în propriile dumitale haine? Cum să nu te împiedici cu asemenea ghete în picioare? Da, mi s-au întins. E drept. A plouat cumva? Da, de unde? Esenin, te-ai micșorat, asta e. Iar intri în conflict cu logica. Un om nu se poate micșora, că nu-i gheață sau zahăr să se topească. Dumneata ai crescut peste măsură. Poate ești în perioada de creștere. Ți s-o fi schimbând și vocea. Te pomenești. La vârsta mea nu mai crește nimeni. Oi fi rămas în întârziere. Mai bine aruncă bolovanul ăsta din drum, că se poate împiedica și altcineva. Bolovan e o biată pietricică. Față de dimensiunile dumitale, Sunt de-a dreptul îngrijorat, abia dacă mi-ajungi până la genunchi. Și vocea ți-a devenit mai subțirică. Da, hai mai departe. Dar fii atent. Eu cunosc drumul și tot mă mai potignesc. Fii atent la mine! Un, doi! Ce Dumnezeu faci pași așa mari! Aoleu! Iar m-am împiedicat de un copac. Ăsta-i chibritul cu care mi-am aprins eu țigara. Dacă știam că ai să te împiedici de el, nu l-aruncam în mijlocul drumului. Ei, dar mic te-ai mai făcut. Mă uluiești. De câte ori te împiedici de ceva, te micșorezi. Curioasă creatură trebuie să fii. Din punct de vedere logic, eu nu mă puteam micșora. Ca să nu mai spun de condiția fizică. Uite că s-a schimbat condiția fizică. Ești mai mic decât palma mea. Pe semne că și logica se mai poate schimba. Niciodată, nici una, nici alta! Să mergem mai departe. Dar ține seama de ce ți-am spus. Pași egali, greutatea deopotrivă, pe un picior și pe celălalt, respirația ritmică. Altminteri, obosești. Dacă îmi promiți să nu mai ții predici, eu te duc în palmă. Că până la urmă ai să te împiedici și de un fir de praf. Hai, suie în palmă și taci. Te poftesc să nu țipi la mine. Mai întâi învață să mergi. Au, nu mă strânge așa! Ține-te bine de degetul cel mare. Așa, să nu cazi. Nu te mai plimba, domnule, prin palmă. Mă gâdili. Trebuie să-mi mențin condiția fizică și morală. Trebuie să ajung la capăt. Cel puțin taci. Nu pot să tac. Trebuie să-mi mențin condiția logică. Au, m-am împiedicat! Ce-i asta? O linie din palmă. Ajutor! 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 Simt că nu mai sunt! Condiția mea fizică! Condiția mea morală! Condiția mea logică! Simt că dispar! Ce-i? Ce s-a întâmplat? Hei, dar unde ești? Te țineam aici în palmă. Unde ai dispărut, domnule?
Ce întâmplare fantastică! Și eu care credeam că o să facem drumul împreună până la capăt.